Bună seara, vă spun din nou la emisiunea Teologia în Actualitate și după cum ați remarcat încă la început, în seara aceasta vom vorbi despre o carte, dar fiecare carte are în spatele ei un autor și în special are o poveste. În seara aceasta suntem în studio și împreună cu pastorul Vasile Bel dorim să discutăm despre una dintre cărțile pe care le-a scris-o recent. Vă spun bună seara și bine ați venit! Bună seara și mulțumesc și eu de invitație. Mă bucur chiar că... Cartea pe care a scris-o este Nicolae Miclăuș, da. Un bun gospodar pe ogorul Evangheliei. Cu siguranță cei care ne ascultă, nu știu cine a fost Nicolae Miclăuș, de aceea în seara aceasta ar trebui să-i convingem despre povestea plină de har acestui bun gospodar al Evangheliei. Și de aceea, în seara aceasta, vom discuta despre lucrul acesta. Cum de v-a venit ideea să scrieți cartea aceasta despre Nicolae Miclăuș? Ideea a venit în felul următor. Eu, fiind botezat în biserica din Baia Mare, județul Maramureș, acolo era un frate, Iosif Miclăuș, fiul fratelui acestea, Nicolae Miclăuș. Și era foarte, un om foarte prietenos. Era foarte prietenos și eu, fiind de la țară, m-a primit așa, cu tare mare căldură și am văzut că are în el ceva deosebit. Și eu, fiind de la țară, el fiind lucrând la birou, era domn, cum ziceam noi atunci, și de atunci, să zic așa, am primit o dragoste pentru familia aceasta, Miclăuș. Deci l-aș cunoscut personal pe Nicolae Miclăuș. Și pe bătrânul Nicolae Miclăuș l-am cunoscut. El era deja mai în vârstă când eu am intrat acolo în biserică. Dar foarte mult am, să zic, colaborat cu fratele Iosif Miclăuș, fiul dumnealui, care acum e în vârstă, are 80 ceva de ani. Da. Haide să începem această istorie pe care a scris-o, biografie pe care a scris-o despre Nicolae Miclăuș, să ne spuneți câteva lucruri despre începuturile vieții acestui credincios baptist. Vreau să mai spun ceva. Când am început să scriu despre fratele Miclăuș, fiul dumnealui Iosif de la Baia Mare mi-a spus: frate Vasile, tata a lăsat o vorbă când a murit. Măi, zice, despre mine să nu scrieți că a fost un om cu mare sau nu știu ce. Zice, am făcut cât am putut și, zice, poate puteam face mai mult, dar modestia asta m-a făcut să scriu. Și am zis, frate, dar eu nu înflorez nimic, eu numai ce găsesc, documente, asta scriu. Și atunci și eu am fost de acord ca să scriu despre Nicolae Miclăuș. Fratele Nicolae Miclăuș s-a născut în 1897 în județul Satu Mare. Acolo părinții lui, nu știu, erau mai înstăriți și l-au trimis la școală la Budapesta după ce a terminat clasele, 7 clase în satul dumnealui. L-a trimis la Budapesta să facă școală de meserii. Școala de meserii consta în mașini și utilaje pentru agricultură. Acolo, la Budapesta, era o fabrică nu de mult înființată și făceau mașinării din astea pe abur pentru agricultură. Mori, batoze și alte lucruri care... Da, era un început... Era o tehnologie bună a timpului. Da. Și fiindcă oamenii de acolo au văzut că omul este capabil, l-au trimis mai departe în Germania și acolo a obținut calificarea de meșter mecanic în mașinării. Numai că a venit primul război și fratele a fost luat pe front. Și să zic că aici apoi s-a întrerupt puțin activitatea dumnealui, pentru că imediat ce a intrat pe front a căzut prizonier, a fost dus în Siberia și acolo s-a întâlnit cu Domnul Iisus Hristos. Dar
a avut câțiva pași de urmat, el a stat acolo 4 ani de zile. Nu mai a auzit despre Domnul Iisus Hristos, cineva i-a spus despre Iisus Hristos că poate fi vindecat și apoi în 1924 revine înapoi. Aș vrea să vă întreb, spunea ceva despre faptul că el s-a întors la Domnul pe front. Dacă vreți să ne spuneți mai multe detalii despre convertirea fratului Nicolae Miclăuș. Dumnealui a fost luat încă de la școală și dus pe front și acolo a căzut prizonier. S-a îmbolnăvit de tifos. Și acolo unde a fost dus la spital, a fost un baptist care a spus despre Domnul Iisus Hristos și că Domnul îl poate vindeca. Și el acolo, în spital, a făcut o făgăduință că dacă Domnul îl ajută și merge acasă, el se va pocăi. Acum, el nu a avut timp acolo ca să stea mult de vorbă și să fie botezat, că avem cazuri când s-au botezat acolo în Siberia. Dar fratele nu s-a botezat acolo, pentru că el fiind mecanic și cunoscând, el nu a avut de îndurat, să zicem așa, greutățile Siberiei. A fost dus la muncă calificat, să făcea tunele, să făcea lucrări acolo grele, dar era muncă calificată pentru el. Și a lăsat totul până a venit acasă în 1924. Și în 1924 s-a botezat unde? Ce biserică? Când a venit de acolo, s-a ținut promisiunea că acasă nu mai era numai o soră de-a dumnealui și a căutat baptiști. Și l-a găsit pe Ioan Bălănean, păstor la Jibou, și care lucra în zona aceea, adică pe tot Maramureșul, și avea misionar și comunitatea de Oradia până la Sighet și Baia Mare în zona aceea. A luat legătura cu fratele Ioan Bălănean și Ioan Bălănean l-a învățat ce să facă. Și a ascultat, a fost botezat, fratele le-a dat recomandare să se înscrie la seminar, pentru că știa limba maghiară, știa limba română, știa ungurește, știa germană și acolo a învățat și limba rusă. Că era ușor, deci avea o minte iscusită, fratele ăsta. Deci a venit, s-a botezat și după ce s-a botezat s-a dus la seminar sau nu? Da, mere seminar în 26, 1926 la seminar, dar aici să pot menționa faptul că fratele a acceptat să meargă la seminar cu o condiție. Nu poate frecventa cursurile zi de zi pentru că el după ce a venit din război sau din zonerat, el a fost contactat înapoi de fabrică, de școală, de fabrica din Budapesta, deși s-a făcut unirea și fratele a primit însărcinarea din partea fabricii ca să fie, să facă lobby pentru fabrică și să fie și un fel de mecanic de întreținere. Chiar viitoarea lui soție avea moară, nu se cunoșteau ei la oaltă, și a scris la Budapesta că nu-i mai pornește moara. Și zice, acolo este un om al nostru, Miclăuș Nicolae, locuiește la adresa cutare, zice, chemați-l și să vină să vă facă. Și fratele s-a dus acolo la viitoarea lui soție și i-a spus, uite, cel mai ieftin ieșiți în felul următor, dacă mă angajați ca și mecanic de întreținere, plătiți o taxă pe lună, iar dacă nu vreți să mă angajați, eu repar, dar atunci va costa mai mult reparația. Domnișoara nici n-a vrut să audă că să angajeze, nu, domnule, îmi repare, și fratele cu multă blândețe a explicat că e mai convenabil și așa a acceptat și după aceea s-au căsătorit. Dar el trebuia să fie și acasă, adică să fie în serviciu, să cu morile, să facă lobby, să meargă la seminar. Nu le putea face pe toate așa... Seminarul fiind la București. La București, da. Și chiar dumnealui trebuia să termine mai repede, dar a terminat numai în 1930.
Pentru că a lipsit de la ăsta și fratele Socaciu i-a aprobat ca să vină când poate, să dea examene și să... Uh-huh. Da, fratele în recomandare scria, uite, fratele Nicolae Miclău știe atâtea limbi și s-ar merita să... Că de asta și am vrut ca să scriu cartea, pentru că noi acum, zicem, căutăm modele. Păstor, că cum să fie, cum s-a lucrat. Noi avem modele, numai trebuie să ne uităm în viața lor, să punem în practică ce-au făcut ei. Trebuie să le aducă cineva în prezent, da, pentru ca să nu fim lipsiți de informațiile care ar putea să ne ajute ca modele. Deci, s-a întors la Domnul când era în Siberia, a venit din Siberia în România, a fost botezat în Satu Mare, după care a fost trimis la seminar, a continuat și munca la fabrica cu care lucrase din Budapesta și a fost mecanic de întreținere în România pentru fabrica asta. Și cum a ajuns să fie să intre în slujirea pastorală? Acum, când s-a dus acolo la seminar, a știut că va lucra ca păstor și, deci, el, făcând promisiunea acolo în condiții vitrege, el s-a ținut de promisiune și a fost un om de cuvânt. Și a vrut să facă lucrul ăsta, dar să le facă pe toate. Și a făcut o muncă uriașă, totuși, dacă ne uităm în spate și ne uităm la bisericile care le-a format, pentru că acolo, în situația în care era atunci, în 1930, era județul Sălaj, era județul Satu Mare, cuprindea și orașul Baia Mare, care acum e în județul Maramureș. Sighetul nu mai era județul Maramureș atunci, deci peste Gutinu și era parte din Ucraina, județul Maramureș. Și avea un teren foarte mare. Bisericii erau, care erau înființate din 1918, dar erau administrate de Ioan Bălănean și de frații de la Oradea. Mergeau când puteau și așa. Dar fratele ăsta a venit și a fost ordinat de două ori. Pentru că a fost odată ordinat în 1928 ca să poată împărți cina și în 30, când a terminat seminarul, a fost ordinat ca păstor cu toate atribuțiile și aceea de a participa la adunări generale ale bisericii și de atunci încă din 1930-31 deja a format comunitatea. Deci a obținut documentația, că aici e foarte interesant, pentru că și ce vreau să spun aici, că multe din acte erau bătute la mașină. 1930, să zicem că de la Uniune înțelegem că Uniunea avea mașină de scris, dar dumnealui totuși își trimitea unele lucruri bătute la mașină pentru scrisori care le trimitea la Uniune și așa mai departe. Deci a început efectiv lucrarea pastorală în anul 1930, a început în Oradea sau în... A fost, cum să zic, în colaborare cu fratele de la Jibou, Ioan Bălănean, cu Oradea, ei și-au dat consimțământul și frații de la Oradea au acceptat partea care este în Satu Mare și Maramureș, o lasă, și fratele lucra împreună cu misionarul. Și de unde la... a fost precis păstor? Păstor a fost în Satu Mare și a fost în Râturi. Acolo era o localitate și acolo s-a instalat dumnealui în localitatea Râturi. Era la țară, deci, de fapt, atunci și Baia Mare era comună în anii aceia. Nu era oraș. Și dumnealui de acolo apoi a început să meargă, de exemplu, la Sein. A fost un singur român. În 1932 s-a dus acolo cu fratele român
Și a început să facă documentație pentru Biserica Română. Adică era Biserica Baptistă Română din 1904, dar a făcut demersuri și pentru Biserica Românească. Și apoi au continuat. Era Biserica Maghiară, vreți să zici. Era Biserica Maghiară și, da. Și a deschis una română. A deschis una română, sigur că da. Și ce-i frumos la fratele, adică el merea de sâmbătă unde avea demers. De exemplu, venea la noi la Ruhia, nu știu eu de atunci, dar mi-au povestit frații de atunci și am găsit documente. El venea sâmbătă, toată noaptea stătea de poveste cu gazda, cu fratele lucrător de acolo. Duminica făcea cina Domnului, făcea botez și alte probleme care erau acolo. Așa, și așa a mers la 60 și ceva de biserici, adică care, pe care le-a organizat în timpul ăsta. Și de asta am vrut ca să fie cunoscut cine e interesat de activitatea celor dinaintea noastră. Adică, că, da. Noi de multe ori acum zicem, păi nu-i de datoria mea, nu-i de ăsta, că eu sunt păstor. Dar fratele acesta, și ținând cont de poziția pe care avea, adică el nu avea nevoie de banii baptiștilor până la urmă sau de lucrare de pastorate, aveau un venit foarte bun din ceea ce mecanic. Avea. Sigur că da. A continuat să lucreze ca mecanic și după ce da. A fost păstor? Da. Chiar îmi spune fratele Iosif de la Baia Mare că când au venit comuniștii, au confiscat mara, adică naționalizat. Și totuși erau oameni înțelegători acolo, fratele, având 9 copii, nu l-au dat afară sau nu l-a declarat chiabur să-l ducă în bărăgan, așa, ci pur și simplu l-a pus administrator de moară. La moară. Da, la moară. Adică i-a luat dreptul de proprietate și l-a pus administrator. Da, totuși nu a fost un lucru rău față de alții care, săraci, au avut de suferit. Au ajuns la închisoare și spunea fratele Iosif că tatăl său îl mai lăsa și pe fiul său ca să administreze, la birou, ca să lucreze, să câștige și el un bar. Da. Deci, a venit, a intrat în slujirea pastorală, 1930, a început să lucreze în bisericile acestea, Satul Mare, cum a zis, și cealaltă Maramureș. Biserică. Din Maramureș, da. În și parte din Sălaș. Și parte din Sălaș. Ați amintit ceva despre familie. Ce ne puteți spune despre familie? Că deja ne-a spus ceva da. Despre lucrul acesta și poate să ne spuneți ceva despre și rolul dânsului ca și soț și tată. Da, el a fost un bun credincios, a avut 9 copii și chiar în carte am specificat că a rămas o sămânță, o seminție foarte bogată în privința aceasta. Toți 9 copii s-au întors la Domnul, sigur că acum nu trăiesc toți, dar trăiesc mare parte, care au copii, strănepoți și sunt o comunitate mare. Cu toate că a avut atâția copii, dumnealui s-a ocupat de familie. Nu și-a neglijat, să zic, familia. Sigur că a fost plecat. Se ducea. Nu avea el mașina lui, dar s-a întâmplat odată că era la Sighet. Și trebuia să vină destul de urgent acasă și avea mers la ocazie. Nu prea era ocazie, era să... Dar ceva oameni mai mari din ăștia politicieni trebuia să vină la Baia Mare și li s-a stricat mașina. Și... Fratele s-a dus, nu vreți să vă repar, să mă lăsați. Ba da, zice, da, știi meserie? Zice, mă pricep așa, așa. Și le-a făcut repede, le-a rezolvat mașina și l-a luat și l-a dus la Baia Mare. Da. Nu a avut mașină, deși erau atunci mașini, proprietate particulară, să zicem așa, dar erau scumpe probabil și... Dar fratele n-a avut mașină. Mergea cu autobuz, mergea cu ocazii din astea, așa. Și s-a ocupat de copii, le-a dat învățătură, a investit în copii, toți au ajuns la casele lor, au plecat și
chiar fratele ăsta Iosif Miclăuș era șef de birou pe atunci, da, să zic, în 1960-70, la șef de birou la TCM, la Trustul de Construcții, Baia Mare. Era ceva și da, le-au căutat să le dea educație și au investit și Domnul l-a ajutat și le-a făcut pe toate și am fost foarte încântat când am publicat deja cartea, cum au sărit familia și copiii să îmi vorbea de frumos, încă chiar din cei care erau prin alianță rudețe cu Miclăuș. Oh, bunicu, păi mă amintesc, făcea așa și avea cuvinte foarte frumoase despre omul ăsta. Eu l-am cunoscut, dar era bătrân când l-am cunoscut. Venea la Baia Mare și îl punea fratele Rusu la amvon, dar... Na, era bătrân. Atunci nu vă gândeați nu, să scrieți o carte da. Despre dânsul. Și știți că era foarte impunător aici și în poza din București, care o face în 1930, și deja când l-am cunoscut era mărunțel, așa, slăbuț. Nu-i de așa importanță mare că... Da. Deci n-a fost prin fizic, n-a fost foarte impunător. Da. În tinerețe a fost, da? Omul s-a mai... a scăzut, așa se întâmplă. Deci toți copiii sunt credincioși, toți copiii trăiesc în prezent sau nu? Nu chiar toți au murit, chiar care locuiau la Baia Mare, dar fratele acesta, Iosif Miclăuș, care, să zic, e unul principal de care m-am documentat, dar nu numai, trăiesc în diferite părți, sunt în America, sunt... Da, sunt în satul mare, unde au stat acolo, mi se pare că sunt trei. Eu, familia din satul mare, n-am cunoscut-o, numai pe cei care au fost în Baia Mare. Pentru că, nu, au fost și după aceea, când s-au reorganizat și cu problemele astea din 60, s-au desfințat comunitatea de satul mare, reorganizat comunitatea de Cluj și apoi și-a luat parte Oradea, o lua județul Satu Mare și Cluj o lua județul Maramureș, comunitatea. Că s-a redus apoi, din câte au fost atunci vreo 20 sau 30 de comunități, s-a redus la 5 sau la 6 comunități. Uh-huh. Da. Am remarcat faptul că dânsul a început slujirea pastorală înainte de a veni comuniștii la putere. Da. Ce puteți să ne spuneți despre... modul în care a lucrat ca și păstor în perioada comunistă? Are câteva experiențe. Fratele, fiind cu mulți copii, a fost destul de echilibrat, adică nu s-a azardat să facă declarații când a venit comunismul și că comuniștii s-au purtat, să zicem, destul de omenos cu el. Ce îi reproșau la comuniști, ce reproșau comuniștii lui, că striga prea tare, avea un timbru vocal puternic și la mormântări, la boteze, cum se făcea atunci botezul în public, fratele, și păi, zice, de ce strigați așa de tare? De ce nu vorbiți mai? Păi zice, păi, că nu auziți, zice. Păi cum nu auzim? Păi zic, de când tot spun să vă pocăiți și nu vă pocăiți? Da. Avea probleme și, să zic, așa era echilibrat în privința aceasta. Am scris și în carte despre o întâmplare într-o biserică din Râturi. A fost invitat la nuntă și a venit împuternicitul acolo și responsabilul bisericii de acolo. I-a spus, frate, stai liniștit că tot suntem în regulă. Că fratele s-a agitat un pic când l-a văzut pe împuternicit că vine cu căruța și zice, mă duc eu să stau de vorbă cu împuternicitul. Și fratele se duce și zice... Nicolae Miclăuș? Nu, lucrătorul de acolo. Da. Numai l-a liniștit pe fratele Miclăuș că, da, deja dumnealui era mai în vârstă deja. Că era în vârstă când a intrat în lucrare, era mai așa, și căsătoria a făcut-o mai încoace înspre bătrânețe. Și fratele ăla, Muscan, l-a chemat, s-a dus, a vorbit cu împuternicitul
Și îi spune, domnule, noi tot avem în regulă că împuternicitul, când l-a văzut pe fratele conducător, a început să strige, de ce v-am spus să nu faceți și așa mai departe. Tot ea zice, le avem în regulă toate actele. Atunci împuternicitul zice la om, mă zice, n-ai niște ouă să-mi dai, știi? Și zice, trimit pe nevasta și zice, o trimis acasă, am pachetat 100 de ouă la împuternicit și o rezolvat problema asta. Așa s-a rezolvat. Da. Deci acolo, în partea aceea, chiar am vorbit și cu fratele Iosif Miclauș, nu a fost persecutat, mai ales fratele a fost cumva privit așa ca un bun lucrător, credincios și nu crea probleme să se împotrivească nici cu mora, nici să facă propagandă. El își vedea de lucrul lui și atunci nici el nu a încercat să creeze probleme și na, oamenii au văzut că are atâția copii, ce să facă cu copiii? Și chiar a fost odată cineva a vrut să-l dea afară de undeva și mă zice, ăla de la partida, zice, ei, dumneata, ale copii și te îngrijești. Nu, păi, preotul, că mă aduc aminte acum. Ce, Miclouș? Și zice, na, eu îl distitui, da, zice, ocupați-vă dumneavoastră de copiii lui, când nouă copii totuși era... Deci cumva familia mare l-a și protejat. L-a protejat și că o ținut ăia cont, că putea să nu țină cont. Adică a fost cazul că nu i-a interesat pe... Că ce dacă are copii mulți, da? Ăștia au fost oameni mai cu suflet, să zicem așa. Și iar tot așa am povestea fratele Rusu, dacă mai avem timp. Mai avem încă o jumătate de oră. Fratele Rusu... Simeon, păstorul de la Baia Mare, ne-a povestit că a fost o conferință de orientare cu preoți, cu toate, trebuia să meargă și au mers în localitatea Ardud, acolo, în județul Satu Mare. Și fratele Rusu, da, cum mergea cu autobusul, ajunge mai din timp și vine, apare împuternicitul. Domnul Rusu, nu știu ce face. Păi mă uit aici, că se ținea la o biserică ortodoxă. Și zice, uite cum scrie, Sfântul Cutare, Sfântul Cutare, și zice la Iisus, la Domnul Iisus, zice, Iisus Hristos. Nu, zice, lasă că le dau eu pe să nască în filie acolo. Știți, adică observat lucrul ăsta și împuternicitul ăla de acolo, iar era foarte prietenos, nu era dușmănos cu baptiștii și le-a dat voie să, adică când avea nevoie de o construcție sau ceva, li s-a aprobat. Nu, eu tot deversat cu dosar, că nu vine, că asta, deci au... Deci am putea să spunem că n-a fost un element periculos pentru statul român, pentru comuniști, și a făcut lucrarea cu înțelepciune. Da. Faptul că a avut o familie mare, acest lucru l-a făcut să ei să țină cont și să nu îl atace atât de rău și să îl priveze de anumite libertăți. Ne-ați mai spus și faptul că nu doar familia mare pe care a avut-o, da, și faptul că a avut o slujbă, iarăși fiind considerat probabil din clasa muncitoare, da. Probabil și acest lucru l-a avantajat pe fratele Nicolae Miclăuș. Am văzut că ați scris în carte despre primul document cu numele Nicolae Miclăuș. Ca și președinte de comunitate. Ca și președinte de comunitate. Deci, spuneți-ne puțin că toți ați amintit de comunitatea de Satu Mare, de Oradea. Da. Acestea erau comunități sau mai mult cercul de biserici, cumva așa? E mai greu de definit, pentru că în documentație și am găsit în monitorul oficial din 1933, deci Uniunea Baptistă în 30 s-a împărțit în 32 și a apărut la București în locul ziarului sau revistei Farul Mântuirii, monitorul baptist. Și a apărut apoi... Farul Creștin la Arad.
Nu, eu m-am uitat și în statut. Nu era bine consfințit ca acum comunitate, ce înseamnă. Putea să însemne și cerc, putea să însemne și biserică. Uh-huh. Deci o biserică, dar nici eu încă nu mi-e chiar foarte bine, deși comunitatea de Oradea din 1933 este recunoscută legal ca și comunitate, dar ei au existat încă din 1900, că Cornea și ăștia deja lucrau acolo și era ca cerc pastoral, cumva așa, un cerc, și era un lucrător cercual, să zicem. Deci, cu alte cuvinte, comunitatea era considerat atunci mai multe biserici, mai multe biserici care formau parte, erau asociate pentru a face slujirea împreună, da. Aveau același păstor sau doi păstori, unul dintre lucrător era... cercual, era, da. Care era important, și biserica locală avea și ea ordinat pe cineva sau bătrân de adunare sau prezbiter, ceva aveau. Și era un lucrător cercual, cum ziceți, da, dumneavoastră? Da, lucrătorul cercual avea toate calitățile, putea să ordineze, deci, pentru că și acolo ordinarea e ca și acum, și atunci s-a ținut. Adică era o comisie de ordinare, studiau pe fiecare... trebuia să aibă recomandare de la biserică, era cercetat și mai ales la început Maier de la Budapesta, el verifica, deși nu știa românește, îi verifica destul de sever așa. În ce sens îi verifică? La ce verifica? Să fie doctrinar, familie, să fie și bun organizator, pentru că Maier asta îi punea pe români, românii aveau o boală și acum avem asta cu scrisul. Nu făceam registrele, deși s-au tipărit registre pentru membrii, românii erau mai dificitari în problema asta, nu completau, nu eliberau documente cu ștampilă, cu toate celelalte. Și fratele, aproape la fiecare conferință, fraților ați făcut, vreau asta, vreau asta. Și, să zicem, totuși ne-au influențat neamțul un pic și pe noi că să scriem, să facem... Ordine, puțin, da. Organizare, mai bună, mai bună decât, da. aveau românii. Deci a fost Comunitatea Baptistă de Oradea, a fost după, da. Aceea Comunitatea Baptistă de Satu Mare, pe care a făcut-o chiar fratele Nicolae Miclăuș, da. Când a venit, i s-a făcut cumva o, da. Structură în care să poată să fie pus. Și aici spuneți dumneavoastră că apare prima dată numele de Nicolae Miclăuș ca și lucrător cercual, da. La comunitatea aceasta de Satu Mare, nu? Da. Ce vreau să vă spun, că de luni mai studiez niște dosare acela comunitate la Uniune și, căutând problema care o am eu, am luat dosarul Comunității Baptiste Germane. Zic că poate găsesc acolo ceva. Și acolo găsesc fișe și documente eliberate din Nicolae Miclăuș, foarte multe, care m-ar fi ajutat la carte. Acum, numai că cartea este închisă, dar oricum eu le-am reținut și deja știu de ele și știu unde să le caut. Și erau documente încă din 32 și mai dinainte un pic, că în 30 au intrat el în lucrare. Vreau să revin totuși că persecuții au avut, adică, cum să zic, probleme cu împuternici și înainte cu autoritățile locale. Pentru că preotul făcea declarații la șeful de post și chiar Ioan Ungureanu se duce acolo, merge în județul Satu Mare, se întâlnește cu prim, nu procuror, cum îi zicea atunci, pretorul județului. Prefect? Prefect, cum ar fi prefectul astăzi,
și nu-l găsește în satul mare și se spune că a plecat în Baia Mare și se duc și îl caută pe prefect și îl găsesc și ce se întâmplă? Jandarmii erau supuși preoților, adică supuși. Se temeau de preoți, că preoții părau, adică făceau declarații și se temeau și ascultau de ei, în general. Chiar într-o situație când fratele Ioan Dan, numai că el era mai versat un pic, Ioan Dan de la Cluj, și a fost un botez și au venit jandarmii ca să facă gălăgie și să o anuleze botezul, dar fiindcă acolo era fanfară, Ioan Dan i-a pus să cânte imnul național. Și ăștia au tot cântat imnul național până s-a făcut botezul și ei au stat în poziție de drept. Dar ăștia, preoții, au făcut mult rău. Sigur că își pierdeau enoriașul, să zicem că îi înțelegem la lucrul ăsta. Și fratele a primit asigurări. Ba mai erau unii care erau puși acolo cu departamentul ăsta cultelor și fiul de preoți era. Chiar și înainte de a veni comuniști și după comuniști au ajuns fii de preoți care erau în departamentul cultelor. Vă dați seama că ea nu prea erau prietenoși, toți, da? Dar așa, li se lua autorizație sau spunea, măi, zice, au venit jandarmii pentru că n-aveați autorizație. N-aveau autorizație pentru că n-aveau toate documentele. Își făceau documentele, nu le reveneau răspunsul. Vă dați seama, la anii 1930-40, poșta circula greu sau așa, documentele veneau. Deși era cultul recunoscut, totuși nu se ținea cont de lucrul ăsta și preoții cam au încălecat cumva, eu supus pe preoți și ascultau de ei, deși trebuia să aplice legea. Am văzut aici în carte că ați enumerat destul de multe biserici în care a fost pastor. Nu le-am numărat câte... 64. 65. Sau 65. 65 de biserici în care dânsul a fost pastor. Destul de multe biserici. N-a fost pastor. Deci, el și-a ținut biserica lui de suflet, de la APA, de la acolo, dar el a fost președintele comunității. Și avea... Președintele comunității de Baia Mare, nu? De satul mare, că după aia s-a întâmplat, după reorganizare, comunitatea baptistă de satul mare a mai funcționat până în 60, 1960. Ea a rămas cu ștampilă tot comunitatea de satul mare, cu sediu în Baia Mare și am văzut unele documente, când era de Baia Mare, când de satul mare, dar era aceeași. Și președinte același era Nicolae Miclauș. Avea un nepot pe care l-a trimis la școală, la seminar, care mari, așa ceva. Și fratele ăsta era cam, nu știu cum să zic, nu era așa ordonat ca unchiul lui. Că s-a întâmplat că am găsit în 1931, că zice a fost mare serbare în Biserica Cutare, și a fost ordinat și Nicolae Miclăuș. Eu am arătat la fratele Iosif Miclăuș, zic, ia ce scrie aici în ziar, da? Zice, nu te lua după nepotul, că nepotul era mai neglijent. Și el cu un an o trimis mai târziu anunțul care trebuia să-l trimită în 1930, l-a trimis în 1931. Da. De asta zic că cam rar găsești așa un punctual. Adică era foarte meticulos, făcea cu băgare de seamă lucrarea, nu fugărea lucrurile și era foarte conștient de ceea ce făcea. Ștampilă, semnat, dar o meteag n-am descoperit și s-ar putea că și noi o avem. Pe vremea aceea se punea anul, data, ziua și luna și anul curent. Și în multe documente, domnule, pentru că da, anul curent, bun, atunci știu că anul curent, dar după ce a trecut și a fost pus documentul într-un dosar, care e anul curent? E bine când facem un document,
să-l scriem corect cu anul, fără an, curent sau nu știu ce, că atunci peste 100 de ani sau cândva îl descoperi, ce e anul curent? Când a fost anul curent? Deci anul curent era diferit decât anul calendaristic. Era, trebuia să apară în document undeva 1920 sau 30 sau 40 și după aia puteai scrie ca anul curent, dar dacă tu îi scrieai anul curent, nu-i puneai anul. E greu de identificat. În capitolele de spre finalul cărții ați făcut cumva așa o fel de concluzie tematică a vieții, din câte văd, a vieții fratelui Nicolae Miclăuș. Primul lucru, ați observat încercările prin care a trecut, prin încercări și persecuții cu Domnul Iisus Hristos. Care au fost principalele încercări? Deja ați amintit unele dintre ele. Da. Care au fost principalele încercări care a trecut? El a început bine, să zic, viața așa, fiind dintr-o familie bună, dat la școală, dar a fost luat în război, prizonier, încercări. No, Siberia totuși nu era acasă. Era în Siberia, condiții grele acolo de muncă. După ce a venit acasă și a găsit o soră care a murit și nu și-a găsit, să zic așa, o familie. După ce a intrat în lucrare, avea și canele astea pe care le întâmpina. El nu putea mult să zăbovească ședințe lungi, era totuși limitat în timp. Și m-am referit în încercările astea. Copiii de o parte, serviciul de o parte, slujirea pe care i-a fost drag să o facă de o parte. Și atunci el vrea să le facă cu responsabilitate. El de asta a zis la fiul său, păi să nu se spună despre mine că a fost cineva. Am fost un om simplu, un om modest, zicea. Totuși nu a fost chiar modest și a făcut o lucrare de pionerat, să zic. Și a lucrat cu mare înțelepciune. Deci se poate spune că și atunci erau oameni ocupați și faptul că erau ocupați cu mai multe problemele vieții și activități care țineau de întreținerea familiei și financiară, acest lucru nu a scutit ca ei să facă lucrarea. Și interesant este că remarcăm aici modelul acesta bivocațional, să-i spunem, în care cineva avea și servici și păstorea bisericile. Da. Și mai am încă ceva de spus, că uit așa, dar mi-am notat câteva lucruri. În 1940, când s-a cedat Ardealul de Nord la Ungaria, bisericile baptiste toate au rămas și s-au organizat apoi în comunitatea baptistă română de Oradea. Au rămas pe structuri. Calendarul baptist care se tipera aici încă din 1920, tip almanac, era așa, în fiecare an se tipărea în calendar, calendar baptist sau calendarul creștin, sau avea mai multe denumiri, ei au continuat să-l tipărească și atunci el trebuia să traducă din germană sau din altă limbă, să traducă articole pentru calendarul acela. A scris poezii, a scris chiar un articol, l-a menționat în carte, cum să trăiești cu bani puțini. Și atunci era... Dar era un articol științific luat dintr-o revistă. Și asta, domnule, dar de unde atâta energie și de unde atâta să traduci? Nu e ușor să traduci dintr-o limbă și să trimiți materiale, să trimiți... Iar încă, tot am scris acolo, poate ăsta... El a avut și puterea asta de a scrie poezii și chiar în 1928, în Glasul Tineretului Baptist, publică prima poezie. Ce îmi pare rău că nu am mai găsit și alte poezii. Două poezii le-am găsit, pe care le-a publicat acolo, dar probabil că au mai fi scris și alte, dacă au mai apucat și când au apucat, greu de înțeles. Da. Să mai scrii și bă. Dați spus în carte, mai avem doar câteva minute, foarte scurt, l-ați descris și ca un intelectual din altă clasă. De ce l-ați numit așa? Chiar din motivul ăsta, că avea darul ăsta
de a scrie frumos, ordonat, plăcut și de a scrie la mașină. Vezi că acum sunt unii păstori care nu scriu pe calculator. Adică omul n-a rămas în urmă în privința asta. El a fost actualizat. Documentele foarte multe care scris de mână foarte greu le putem descifra. Și timpul s-a îngălbenit, dar scris greu, așa, dar el emitea documente bătute la mașină. În vremea aceea era un lucru așa. Darul poetic, darul de a asculta, de a învăța, de a fi plăcut, așa, era, făcea parte, să zicem așa, dintr-o clasă, nu chiar de rând, să zicem, deși se ținea dumnealui că de rând. A influențat asta și faptul că a ieșit puțin din satul de unde oraș, și acum, da. Dar atunci era comună, s-a dus la Budapesta și toată școala și aceste lucruri, da. Care l-au influențat. Da. În educație și cultura, și cultura, adică a învățat și germană și el a fost abonat la reviste, deci citea. Totuși, na, eu am apreciat că în vremea aceea să știi 5 limbi e un lucru important și să le și înveți ușor. Adică el a plecat în Rusia și a învățat rusește și asta l-a ajutat foarte mult să, ca să comunice și i-a ușurat și munca acolo în Siberia, că munca era foarte grea în Siberia. Am scris un capisor. Domnule Gheare, aș vrea să ne spuneți cum a trecut la Domnul fratele Miclăuș și ne puteți spune despre ultima parte a vieții dânsului. Ultima parte a vieții, așa, n-aș putea chiar în amănunt, dar pot să spun ce mi-a spus o noră de-a dumnealui. Îi plăcea să vorbească și atunci să comunice și nora aceasta, Florica, acum în America, asculta cu mare plăcere. Îi plăcea să vorbească, să comunice, să spună cum a fost atunci și sora, lucrând în casă, îl și asculta și mormântarea s-a făcut la satul mare, nu știu, deci, da, vă gândiți, atunci eram tânăr, nici n-aveam așa, vreo idee ce și cum, dar da, a petrecut acolo și acolo. Chiar nici n-am scris prea multe despre înmormântare, că n-am știut, dar nici nu m-am axat așa pe asta. Da, mulțumesc mult cei care doresc să comande cartea, o să vă scrie personal pe adresa dumneavoastră de e-mail la Vasile Bel, iacu.com sau pe Facebook, Vasile Bel. Sau pe Facebook. Mulțumim pentru mărturile aduse și pentru oamenii care îi scoateți la lumină, deși viața lor a fost o lumină, dar îi aduceți la lumină prin faptul că scrieți despre ei și faptul că ne prezentați mărturia lor. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru că ne-ați urmărit și am putut să descoperim câteva lucruri, că atunci când ești implicat în a sluji lui Dumnezeu, trebuie să o faci cu hărnicie, trebuie să faci cu sacrificiu. Nu tot timpul vei avea tot timpul din lume, mă repet, nu tot timpul vei avea timpul de care ai nevoie, ci tot timpul va trebui să faci lucrurile cum poți mai bine pentru slava lui Dumnezeu. Un bun gospodar pe ogorul Evangheliei, așa să fim și noi. Vă doresc la revedere, o seară bună și ne vedem data următoare.